Hei, ești elev în clasa 8-a și nu știi ce liceu să alegi? Ești părinte și vrei educație aleasă pentru copilul tău? Noi, Alexandra și Peti, o să-ți arătăm de ce trebuie să vii și tu la Maranata. se spune că inima tuturor vârstelor este copilăria. Vorbele acestea le-am experimentat și noi alături de grădinița nou înființată și ne-a colorat cu zâmbete și jocuri încăperea. Astfel, cei mici le-au amintit celor mari fragilitatea și dependența omului față de Creator. Școala oferă cursuri pentru copii, începând de la clasa pregătitoare până în clasa 4-a, unde copiii, prin activitățile extrașcolare, cor și programul de licurici, pot să-și dezvolte de mici darurile primite de la Dumnezeu. La Liceul Teologic Adventist Maranata, fundamentul educației creștine se bazează pe carte. Dorim să-L cunoaștem pe Dumnezeu prin studiul cărții, dorim să-L cunoaștem pe Dumnezeu prin explorarea naturii și dorim să-L cunoaștem pe Dumnezeu prin experiențe personale. Bucură-te, tinere, în tinerețea ta. Fii cu inima veselă cât ești tânăr. Umblă pe căile alese de inima ta și plăcute ochilor tăi. Dar să știi că pentru toate acestea te va chema Dumnezeu la judecată. Eclesiastru 11:9. Să nu uităm nici de liceu, unde acum adolescenții pot beneficia de două profile: științele naturii și teologie. Dorim o pregătire academică deosebită, dar pe lângă aceasta ne dorim ca tinerii noștri să fie formați pentru Împărăția lui Dumnezeu, să își formeze caractere zidite pe valori moral creștine, care să-i ajute și în această viață, în familiile lor, în societatea în care trăiesc, dar mai mult de atât să fie cetățeni ai cerului. Mai mult decât un liceu, o familie de tineri pregătiți să-și onoreze Creatorul și să-și binecuvinteze semenii. Pentru toate momentele petrecute împreună cu prietenii noștri, care rămân pentru toată viața. Pentru momentele de repetiții de la cor. Pentru serate, excursii, jocuri. Și cel mai important, pentru adevărul spiritual. Ne dorim să ai și tu parte de ele. Ca la final să putem striga împreună: copil, tânăr și părinte, Maranata! Domnul nostru vine!